Bună, și astăzi o să ne jucăm Nearest Animal Hospital. Fiindcă la data trecută a apărut acel shop, eu aveam un pacient aici la 6, la numărul 6, ăla cu scanarea. Și am văzut ce trebuie să fac, nu știam ce trebuie să fac. Și aici era închis, aici e o perioadă închis și după se deschide gen. Și eu n-am știut că trebuie să fac asta, așa că nu mi se bubiste jocul, numai că eu nu știam ce să fac, așa. Acum, de data asta, nu o să mai facem o grămadă de părți, deci asta o să fie cu partea 3. Așa. Hai să vedem poza. Deci, el este bine în poză, momentan nu este numai ok. Bine, cum îl cheamă? Dar, nu știu, nu văd numele. Bine. În camera numărul 1, ROM 1. Băi, stați puțin, trebuie să vă și voi la ăștia doi. Cheam pacienți pe scaune. Bine, o să mă duc la acest pacient. Camera numărul 1. Dar de ce ai să-l duc și aia? Așa. Bun, acum să vedem aici la calculator. Mă enervează că trebuie să stau ceva să trec nivelele. Se ducă. Stai ce fac? Să-i faci. Ok, hai să vedem ce are. Așa, ok, are ceva cu stomacul. Deci o să iau niște cheamă la asta. Ok. Se face bine, acum hai să vedem că mă spamează acolo. Trebuie să dau frumos un șed. Că nu m-au bine pe filmare după. Am blocat singură. Are ok, a dormit. Ok. Hai să verificăm să vedem cum e. Ok. E ok, pot să zic. Bine, de fapt așa sunt ochii lor, nu? Nu mai știu. Ia stai, ia vină. Apă, nu apucă să... Da, așa sunt ochii lor. Așa. Eu am pe față un zâmbet. Eu am un zâmbet pe față, deci... Îl cheamă... Nu văd numele de aici. Ok, B-ROM 2. Dar de ce nu te duci în ROM 1? Open. Treci. Așa. Să închide ușa după el. Dar ce doamne închizi ușa după genial? Înțeleg că e politicos, da, dar... Ce doamne? Ca să nu se îmbolnăvească ceilalți, cum? Spicator de ochi. Amândoi probleme cu ochii. Se face bine, așa. A venit doctorul, deci 2 pacienți și deja a venit doctorul. Da, la asta 1 vine deja doctorul. O să ne dea astea de și camere. O să ne dea astea și camerele. Harlow. Deci cum e doctor, așa e drăguț. Că e așa o căprioară. Că e la plasă. Da, deci ne-a dat chestia asta de la... să ne dea asta la anomalii. Și ne-a dat și camerele. Am vreo 2 camere. Cred că 2, nu 3. Am 3 camere. Da, și poate să strică ăștia camere. Chiar mint. De ce zice ăștia? Ok, am 2... Da. Când îmi scate de ăsta trebuie să iau niște cafea. Dar nu o să iau, o să pun așa. Nu pare normal. Sau? Nu știu. Nu pare el așa, dar nu știu. Ok. Așa.
dă-te că nu vin acum la tine. Sau vin, cine știe. Fic, hell. Mi s-a deschis și closet. S-a deschis și shop, pot să zic așa. Dar asta e deschis la un timp. Cred că mi se bubuiască de fapt jocul. Nu mai veneam pacienți, dar aveam un pacient acolo, la numărul 6, unde sunt alea de scanat. Și polorile. Hai să vedem ce vrea și mă arată în poză. Da, mă, hai că ești normal. Uite că trebuie să-i scoată biletul ăsta de aici să-i dau. Cred că o să duc în ROM 3. ROM 1. Mă duc la ăsta să văd ce probleme are. Ok, deci trebuie ăsta am văzut și trebuie să faci. Are probleme, are niște tăieturi, nu știu. Și va zice, nu știu, am rău să dau medicamente. Ok, hai să vedem. E ROM 2, ROM 1, pardon. Auci, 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 auci. Ok, deci problema cu ochii, Ace. Ok. Așa. Bă, mi-a stricat camera. Și pot să... Deci acum eu nu mai pot să mă uit. Ia. One camera. Bă, mi-a stricat camera. Cine mi-a stricat-o? Nebunesc. Ok, mi-a revenit camera. Asta nu stricat, ok. În trecut nu mi-a stricat nimeni camera, ok. Merge totul bine sau am văzut eu că cred că mi-a stricat în anul moment. Ok, să vedem. La pleacă. Las că mă uit de aici. Că mă ridic. Deci, da, eu m-am uitat de aici în poză, e bine, arată bine, tot bine. Acum o să ne facem așa, o să vedem așa. Asta e ROM 5. Ce ROM 5? S-a deschis asta, mi s-a deschis, cred că la 3 mi se deschide acum. Așa. Hai să vedem cine vine. Dacă vine unul de la prut și vai de capul lui, eu le leșin cap jos. Pacini. Ok, cred că trebuie să mă duc să verific. Uite, așa era și data trecută. Nici un pacient, nici un mic. ROM 2, nu, a zis ROM 5. Da, uite, un pacient. Linia asta roșie înseamnă că am pacient. Mi-a scăzut realitatea mentală, dar încă nu luăm cafeluță. Da. Îi trebuie iarbă, am văzut. Are ceva probleme cu stomacul. Îi trebuie o medicină, nu? Dacă așa e. Da. Așa, sunt sănătoși și știu. Vine, cred că, doctorul. Nu am niciun pacient. Aha, da, vine doctorul.
Bun, acum o să-mi deschidă ROM 7, 8. Până la 8. You Subiles open for. Ok, deci mi-a deschis. Aha, asta încă nu era deschis. Și mi-a deschis și camerele. Aha, da, bun. Mi-a deschis și asta. Mai am aici 3 camere. Asta este o cameră normală. Bine, normal. Whatever. Asta e camera aia cu laser. Deci fiți atenți. Aici. Puneți laserele, puneți tot. Faceți aici la calculator. Și după aceea vă duceți aici. După aceea luați aici ce vă trebuie. Și vă întoarceți. Intrați aici. Sau dacă nu mă fac. Și le dați aici la pacient. Asta se face aici. Acum am observat. Aici este doar. Aici mă pui open the door. Așa. Aici la open the door. Da, 45 mă. Ok. Și avem aici bisturiu, avem antibiotic. Avem medicină. Avem forfec. Avem perfuzie, avem inimă. Avem organ, avem bandaje și avem și medicină. Hai să vedem că cred că vine niște pacienți. Așa. Și la 4 o să ne dea taser. Ok. Hai să ne dăm mai